Salut, suflete boeme! Sunt Bianca Perețeanu și vă invit pe Orizont TV la Ceasul Poeților. Ceasul Poeților este o marcă de tradiție emisiunii Boema Now și vă propune spre vizionare prestațiile unor poeți și muzicieni foarte buni, pe care noi la Orizont TV îi difuzăm cu convingerea că veți găsi în creațiile lor frumuseți și profunzimi care nu merită ignorate. Sunt oameni care își pun sufletul pe masă, în încercarea de a crea noi drumuri către comunicarea între noi și noi înșine, între noi și ceilalți. Ei nu sunt o concurență cu vedetele de carton sau cu măștile grotești, ale așa zisei actualități, care ne inundă aproape isteric ecranele televizoarelor, din simplu motiv că ei fac parte dintr-o altă lume. O lume din care faci parte și tu, telespectatorule, dacă decizi să le acorzi atenția ta. Îți garantez că vei câștiga un ceas de viață și te aștept în fiecare zi de sâmbătă de la ora 19 la Boema 9 pe Orizont TV. Îți doresc vizionare plăcută și să ne revedem cu bine! Reiterare. Când am muncit, am muncit. Când am jucat, am jucat. Când am iubit, am iubit. Dar și munca, și jocul, și iubirea vin și pleacă. Se grăbesc, se petrec, se uită. Când am jelit, am jelit. Și suferința și-a făcut lăcaș în inimă. Și nu se grăbește, nu se duce, nu se uită. Se stinge uneori câte puțin în muncă, în joc, în iubire, care vin și pleacă, se grăbesc, se petrec, se uită. Visul. Visul acela în care se făcea că ești o ancoră cu brațele înfipte, în rădăcină oceanelor și cu celălalt capăt al odgonului prins de cer, visul acela în care mă puteam prinde de tine ca de un Dumnezeu, iartă. Visul acela în care se făcea că ești o harpă cu aripile deschise în roza vânturilor, cu glasul acela îngeresc vibrând ca inima îndrăgostit, visul acela în care mângâiai timpanul ca o binecuvântare, uită-l. Dar visul acela în care se făcea că adormeai istovit și împăcat în căldura îmbrățișării ce te-a căutat, așteptat și primit ca pe un dar divin, visul acela în care pășeai atent să nu-i calci marginea dantelată și alba a rochiei, împlinește. Balada unui suflet. N-am trăit când am trăit. Am trăit când am iubit. Lacrimi mestecând cu ploaie oradorului văpaie care intră în piept și arde. Ori căldura din mansarde care în dragoste te prinde de ești rea, de ești cu mine. Și te poartă ca într-o vrajă și te ține și te lasă, ori în nopți cu lună nouă, ori în tălpi sărut de rouă, ori din rugi înfrigurate, ispăvire de păcate, ori când pleoapa greu își ține bucuriile spuține, când aripile se înalță, totu-i soare, totu-i viață și din nou în piept tresaltă, foc și apă la oaltă și într-o clipă, fără de știre, ești iubire din iubire. N-am trăit când am trăit, am trăit când am iubit. La marea întâlnire cu dragostea, la marea întâlnire cu dragostea, nu se vine încărcat de buchete și nici cu daruri alese, ca nu cumva să fie orbită de strălucirea lor și să nu te vadă pe tine. Se vine desculț, poate puțin chercherit, să ai curaj să-i spui ce i-ai fi spus dacă nu erai atât de educat. La marea întâlnire cu dragostea nu se vine seara și nici noaptea, ca nu cumva să-i adormi pe brațe și să nu te mai poți întoarce la tine de jenă că i-ai pângărit așternutul. Se vine în zori, odată cu soarele, să-i găsești chipul somnoros, genele nerimelate și nasul nepudrat. Să știi dacă vei putea suporta asta în fiecare dimineață.
la marea întâlnire cu dragostea, nu se vine nici prea devreme, nici prea târziu, ca nu cumva să o găsești îndrăgostită de altul, ori tânjind după marea ei iubire. Se vine fix atunci când destinul a întors pasul de inimă roșie. Să simți că acolo trebuia să fii dintotdeauna, iar ea să nu te mai lase să pleci. La marea întâlnire cu dragostea nu se vine niciodată prea încrezător, ca nu cumva să-ți plângă inima când te-ar putea refuza. Se vine impasibil, ca și cum ai merge la pescuit. Mulțumim cerului că i-ai simțit parfumul pielii, că te-ai lăsat mângâiat de igrii și ei înfloriți, că i-ai fost pentru o oră sau o zi aproape. La marea întâlnire cu dragostea nu se vine bolnav, nici de neîmplinirile trecutului, nici de patimile prezentului, ca nu cumva să nu mai poți vedea din pricina lor lumina viitorului. Se vine tămăduit de toate, ca și cum ai intra într-o casă nouă, ca și cum viața ar începe de aici. La marea întâlnire cu dragostea se vine atunci când destinul a întors asul de inimă roșie. Dialogul nocturne, paranteză, cu amicul nocturn care apare când am insomnii. Poezia vine din umbra unei alei părăsite, în care numai noaptea trece un tramvai luminat, vadmanul nu are vârstă și mișcă clopoțelul, invitând pe cei uitați să urce într-o direcție necunoscută. Poezia mea nu are somn, obosește ca mine și aleargă să-l prindă pe Dumnezeu ascuns în imagini. Tu știai că anotipurile dorm în tablouri și rămân tinere, iar întunericul fuge de culorile celor buni și ascunde necazuri sau spaime care noaptea sunt la vedere. Rare ori vorbesc cu amicul nocturn care apare când am insomnit și când îmi plâng de milă. Suntem mulți așa ca mine, pieți vieți de noapte, iar noi nimic, nu începe nimic, nu se termină. Este un dans cu flăcările din voi, din mine. Venim la întâlnire când lacrimile noastre plâng în neștire și ne învățim într-un carusel care cântă. Atunci apare vocea lui Dumnezeu care ne luminează. Dimineața viața noastră este odihnă, pe străzi și florăresele vând flori parfumate și strigă că iubirea este poezie cu miros de fericire, iar noi suntem, știm noi cum suntem. Născuți din aceeași coastă, paranteză, omul vrea să fie gol și după naștere. Draga mea, suntem născuți din aceeași coastă, din aceleași defecte, unor ascunse. Ideea că suntem diferiți este secretul din fiecare supus dezbaterii publice. Pentru că omul vrea să fie gol și după naștere, iar povestea lui este importantă. Când ți-am spus că te iubesc, aveam degetele crucișate. Credeam că minciuna nu are păcate. Nu știam că nevinovata minciună aduce drame care pot fi îmbrăcate. Orice rostire care disecă adevărul este un sărut cu pungile pe cap, în care lamele de ras nu lasă timpul să respire. Draga mea, suntem născuți din aceeași coastă, pentru că numai femeia poate să nască și să povestească despre iubire. Fericire în valuri. Este un capusul care se retrage când vrea. Când se deschide o scoică, soarele se bucură pentru viața care este la fel, chiar dacă nu are perle. Dar este capusul care se retrage când vrea. Nopțile în care au sunete în mare, când iubirile nu mai au cotare, numai firele de nisip nemuritoare, pentru că nici nu există timp. Dar iubirea în valuri de fericire, când se deschide o scoică, pierd speranța dincolo de zenit, încă o ploaie din care m-am trezit. Calul Troian, un cal invizibil care aleargă în istorie pentru salvarea iubirii. Poezia este o fortăreață. Homer știa, iubirea trebuia furată. Atunci a vorbit de calul Troian care ataca poezia. Părea o metaforă ascunsă de timp. Cine lasă unul în istorie și cine folosește calul în războaie? Pentru ce ne bate noi în afară de hrană? Homer avea dreptate când spunea că cineva se strecoară în poezie pe un cal invizibil care aleargă în istorie pentru salvarea iubirii. Talpa Evei. Numai talpa Evei lasă urme pe nisip.
Nimeni nu mi-a spus că talpa Evei este identică cu a tuturor femeilor, că formele trupului sunt la fel pentru fiecare admirație, chiar dacă ochii lui Dumnezeu, chiar dacă în ochii lui Dumnezeu sunt curcubee de culori, asemeni bijuteriilor marine. Femeia ne trăiește pentru că nicio ploaie nu dizolvă lacrimile facerii. Nimeni nu știe unde pleacă femeia din vis, decât când o simți până la desnădejde, pentru că nu există atingere mai sfântă decât îmbăbocirea trupului și parfumul inventat de ea din spuma mării. Din viețățile care o doresc atât de mult că trebuie să te legi de catarg. Nimeni nu știe de ce femeia este altfel și cum ea deține cheia vieții în complicitate cu el, care știe că bărbatul vrea toate femeile, un vânător vanitos care vrea să-ți conducă, care vrea să conducă, ale cărui urme se pierd pe nisip. Ultima povestit din viața mea. În paranteză, eram proprietarul a tot ce zbura. Premia sau nu, tata nu putea să aducă locomotiva la școală. Oricum eram depus de director de școală, nici la copia nu mă pricepeam, eram anxios ca atingerea nevinovată a unei colege, fugeam de milician, ăsta era în clasa a patra și se urpa la mama disperat. Când am mai crescut, am devenit infractor. L-am bătut pe milicianul cu patru clase, am scăpat fără probleme. La serviciu nu primeam prime, are bani, spuneau crăcotașii. Apoi eu nu aveam culoarea greată de șefi. Nu eram nici nu stranciu, am cedut un leu primă și o diplomă schisă de mână. Așa am aflat că am un director deștept. Fiind stângaci, eram legat de mână, ca fotbalistul cu piciorul sigilat. Eram în UNESCO dacă eram liber. Profund, așa, proful de drept roman, mă punea să-mi citesc lucrarea. Scriam mizerabil cu dreapta. Cu toate acestea, nu am fost de stânga. Eu eram evitat în luptele copilăriei și ținea cu Dembrovski. Tata mă ținea lângă el să nu creeze războaie pierdute. Știe el că omul deștept are necazuri. Dacă nu are ochii lui albaștri, pe tine te-am făcut deștept, zice el. Să fii prost e mai greu. Lucrurile mele se desfășurau în podul blocului. Acolo era teritoriul meu, unde vorbeam cu porumbeii mei voiajori. Eram proprietarul a tot ce zbura. Așa arătau și arată povestirile din viața mea, o lume în care speranța trăia. Vă mulțumesc! Bravo! Însingurare. Condamnarea la însingurare sau cum să nu fi tot ce poate fi dorit. Atât de simplu prin complexitate. Iubire necondiționată ca o stare de fapt, ca o definiție de spirit. Condamnarea lor, smulgând hălci din sufletul tău, hrană de o zi, mai presus de pur și simplu, statornicesc nevolnicia într-o permanență jinduită ca fiind câștigătoare în fața propriilor aspirații tangibile. Condamnarea personală, nealiniat la standarde, este implacabilă. Întristător, zăbrele ce le crești din palme, sfâșietor din fiecare atom pentru a nu mai percepe durerea lor, rănindu-ți retina de cei judecători avizi, îngenunchiați sub propria simplă plurivalență. Simplitatea complexității, iubirea necondiționată. De început, mirare există. De final, negare, condamnare. Necondiționare pierdută. Iubim haotic, fără nicio noimă și nealbastru, ca într-un ultim ceas. Iubim haotic, parcă ar fi vreo normă și lacrimă s-ar scrie sub compas. Iubim tembel,
fără vreun înțeles și nestatornic, ca într-o carte arsă. Iubim tembel, de parcă am fi în proces, dar zborul în instanțe doar o farsă. Iubim absurd, fără vreo rădăcină și tone verde urlă sub cuvânt. Iubim absurd, de parcă ar fi vreo vină tulpinii să-i fim veșnic legământ. Iubim străin, fără vreo remușcare și neînțeles de proprii noștri pași. Iubim străin, de parcă ar fi iertare că-i mințim, că ne mințim, că suntem falși. Vânători vinovați, competiții prea crude, strop de suflet, zidesc sub avare priviri, dar ne plângem firesc, că nu-i timp și nu-i unde să aflăm orizontul absolutei iubiri. Doar suflet. Oameni mari, încuiați, ciudați și nerozi, închistați în cuvinte pompoase, oameni mari de șânțari și cruzi și irozi, sclavi fini de grăiri somtoase, oameni terni, aiurind în cuvânt orice semn și orice vis, îl transformă în ispită, aroganți și grăbiți pe sub cerul nedemn de a mai fi a privirii ursită. Oameni triști, cocârjați și iubirii atei, predicând nepăsarea în instanțe, încă tu și-ați purta chiar și floarea de tei, osândind inocența sub gloanțe. Oameni goi, acuzând de orice, orice ar fi, amfiteatre vă rabdă damnate să vă poarte minciuni despre verbul a trăi, despre aripi la nezbor condamnate. Oameni fazi, repetenți la lecții pe rând, convertind ambrozia în trocuri, ziduri gri înălțați peste ochi, prea curând, chiar sub dorul absentelor jocuri. Oameni mari, prea învinși de gând și rostiri în atingeri, purtați doar uitarea. Oameni mari, prea supuși dogmaticei firi, nealbastrul pledați, dar vreți marea. Jinduind spre iertare între cer și pământ, osana pentru suflet este tainicul cânt. Iubiți-vă, nici poarta nu mai duce spre afară, s-a săturat și cerul de senin, e doar un gând ca de cafea amară și cât aș vrea la tine să mai vin. Și cât aș vrea să duc înspre vecie atâta îmbulzeală de frumos, să pun pe fruntea nopții ruginie o cruce îndulcită de Hristos. Și să rămân în parcul oarecare ca doi castani înfrigurați și ei, când marea se ridică din uitare și pescărușii parcă sunt mai grei. Ca toamna să pricepem mai departe că nu suntem decât niște statui ce vor rămâne poate într-o carte cu bruma de cuvânt al nimănui, Iubiți-vă acum când se usucă și frunțile pădurilor de fum și pescărușii s-au tocmit să ducă pe aripi toată toamna de acum. Iubiți-vă acum când plopul moare, că-i fără soț și e al nimănui, căci s-au pierdut și valurile în mare și toamna se petrece în gutui. Iubiți-vă acum cu toamna lină,
paharele de must să fie pași, nu despărțiți lumina de lumină și nu lăsați aleea fără pași. Iubiți-vă acum, când se mai poate, și toamna încă este între noi, se adunați săruturile toate, căci vor veni și zilele cu ploi. Nu despărțiți lumina de lumină, nu vă amăgiți că mai puteți iubi. E toamna încercărilor senină și fără ca iubirea cum ar fi. Voi fi doar un semn. Voi auzi doar pașii, aleea e pustie, dacă mai treci, voi fi în urma ta, o umbră care poate să învie, căci când va ajunge chiar pe umbra sa. Voi fi un semn pe frunzele tăcerii, când toamna ne îndeamnă la iubit, un parc pustiu pe fruntea înserării și toate care duc înspre sfârșit. Voi fi acolo chiar în depărtare, cu brațe de surâs să te aștept, cum se așteaptă valurile în mare când se aprind năvoadele în piept. Și dacă vii, cu altul este bine. Te pot vedea cum ai fi fost a mea. Acum când cade toamna peste mine și lacrima din toamnă este grea. Mă vei vedea pe bancă, prins în ceață, silit să sting lumina în castani. Te-aș fi iubit mai mult de o viață dacă aș fi avut pădurile de ani. Te știu fără să știu, te văd fără vedere, pe malul argintiu sunt faruri de tăcere. Te-aș vrea mereu cu mine să strângem pe scăruși și valurile toate să vină pe la uși. Cu sarea adunată în carnea de nisip, te știu adevărată și totuși fără chip. Rămâi la mal cu mine, o barcă să visăm acum când vine frigul pe digul care stăm. Rămâi învolburată și plină de păcat acum ca niciodată când malul a plecat. Te știu pe din afară, te știu dintr-un chenar, cu trenul fără gară se stinge în felinar. Rugă 3. Presar o lacrimă de nea pe vechea mea făptură nouă, n-am cum să vin în fața ta când viața mea e nur și plouă și nici nu știu dacă mai simt ce se petrece acum cu noi. Presar o rază de argint pe mersul nostru din noroi. Nu ne lăsa să huzurim pe sfânta țărnă a brazdei tale, din vița ta să o drăslim și să-ți aducem o sanale. Am tot lăsat în urma mea din tot ce ai spus și învățat, presar o lacrimă de nea să șteargă drumul cel curat. Și urcă-mă încet spre vis ca fumul alb dintr-un fuior și mă primește în paradis tu, Doamne, Tatăl meu de dor. Rugă 5. Din sfântul tău izvor cu apă vie ce curge încet spre lume, dă-mi și mie. Din marea ta milostivire, Tată, acceptă să mai gust și eu odată. Pogoară bunătate învălui în cuhar pe robul tău sărac din nesfârșit amar. Sparge cătușile cu care sunt legat în temița închisă de amalnicul păcat. Adună-mă din oarba nesipire cu aripă de înger, dă-mi de știre. Cam prin lumina sfântă solindu-l să mă învețe, să ascund mereu umil cereștile povețe. Din lumea împietrită în care zac stingher, scoate-mă, Doamne, ridică-mă spre cer. Oprește-te o clipă din veacul necuprins și spre a mea rugă plecă-te într-adins. Așa-ți mirești învăluit cu toate cele, să mă înalți în zborul către stele,
Și la sfârșit de zbor, fără de cuvinte, s-a planez supus pe dreapta ta, Părinte. Rugăciune, coboară, Doamne, odată printre noi și ne adu iubirile înapoi, că ne-am sluțit de urâtă și ură și ne-au strâmbat cuvintele din gură, nu mai trebuie să alte inime în dor și simțămintele din ele mor, ne covârșește grija cea lumească din sfera asta mult prea pământească. Îndreaptă-ne cu mințile ca altădată spre cer și spre iubirea adevărată, ca să ne bucurăm așa de-a ta față, îndeplinim mereu a ta povață. Un înger solitar trimite apoi să rupă bariera dintre noi, să cugetăm neîncetat la tine ca răul să devină numai bine, cu noi să se roage pentru noi ferii sfinte necazuri și nevoi, iertați apoi de răul pământesc să ne învăluie tot binele ceresc. O icoană. Ți-am zugrăvit din cuvinte o frumoasă icoană, pastel de culori izvorând din profunde abisuri, prin pate și umbre întelurica goană, imagini plămădite între aspirații și visuri. Fiecare silabă avea suavă, avea o culoare pe frontispiciul străduințelor mele, încercând imagini de măestrită savoare, zămislite din aur și pulbere de stele. Tirizări de rouă ți-am făcut o cunună din frunze de toamnă, castaneul din plete, fața din strop de zăpadă și rase de lună, la gât perle si de fin și late pendelete. În inima mea, cu mic colț, nu degeaba, adăpost o icoană zugrăvită în cuvinte, în care culoarea se împerechea cu silaba, prin imagini ieșite din curate simțăminte. Păcat, în trecere vopseaua s-a mai șters, cuvinte răstignite printre ere, și din imaginea pictată în univers, rămase în urmă neculoare și tăcere. Ferie. Vântul plângea încet peste zăpadă, pe volul alb întins și amorțit, o rază palidă vibra să cadă prin cerul auriu dinspre zenit. O sanie măiastră construia văzduhul, prin alergări de cai, copii de străvezii, un savoi livid își desena cu duhul, firava sa prezență în zările târzii. Pega și penăuri alergau în grabă pe cărări celeste spoite cu ger, și se hâjorneau aflându-se întreabă stâniți zurgălăi sprijiniți în cer. Se iscase în curte omul de zăpadă, trimițând spre cerul stele si de fi. Îngerii de sus se aplecau să vadă o natură vie prinsă în ferii. Trăire. Ieșind din visul luminasei dimineți, trecând prin pașii amiezilor târzii, și alunecăm fără să vrem spre seara de dinaintea nuptaticei fazii. Întunecoasă fiva sau de raze plină, petrecerea din vești spre vești visată, sau vă cădea o noapte fără de lumină și pașii grei suia spre niciodată. Ne lamentăm visând la cele înalte și din speranțe ne clădim un viitor, iar inimile încep să ne tresalte spre cel de care toată viața ne-a fost dor, mizând ne tot luptăm să avem parte trezindu-ne de aieve prin gândul sfințitor. Și ultimul. Negrita culoare. Tot timpul o culoare mersul mi-a luminat în alergarea vieții, redându-i numai ale ei sens, căluzindu-mi pașii prin tot ce mi-a fost dat, o rază luminoasă dintr-un halou imens. Prin multele împăcate se pierdea uneori veghind de departe al meu cuș pieziș, o regăseam prin trudă spre dincolo de nori, chiar dacă pentru nimeni nu avea ascunziș. Căderi întuneric mă aluncau în viață, dar o simțeam aieve cum lumina luna, cu râzând de lacrimi turcată în față, mai mult chiar decât soarele și luna. Și astfel al meu crotitor arhanghelul divinul subtil m-a pronia de fiecare dată, prin negrăita culoare ce-n sublima destinul, ca pal de pogorândă din energia necreată. Mai mult totuși. Zâmbet. Ți-am prins un zâmbet zburător spre mine, chiar din zgârcenia zâmbetelor tale, gândind că voi primi așa cum se cuvine de frica irosirii zborului pe cale. Și avea un fâlfuit plin de speranță pe când tu te îndepărtai încet, încet, de printre arii vrăzăcând doar o nuanță de mică voie și e prin zborului de suet.
Prin aer era plin de giumbulcușuri și descria zigzaguri derutante, când cobora, când se isca în urcușuri, prin traiectorii iuți, dar elegante. Îl așteptam cu minte sfios ca un copil, spațiul se dilata cum nu se cuvenea și în zborul tainic a dispărut tiptil, s-a îndreptat cumva spre altcineva. Mulțumesc! Suntem blânzi, o sectă parcă vie, cu altar un zâmbet și templu-n mirări. Avem profeți 100 și 1000, dar au ieșit puțin să întemeieze țări. Iubim țărâna și vorbim zăpadă, facem roți dintr-un abur vechi și uitat. N-am învățat să trăim la grămadă, a muri la olaltă n-am învățat. Noi ținem lumea aproape întreagă, întrebări nu mai punem, nu avem cui. Legăm mai mereu ce moartea dezleagă și vedem mai mereu tot ceea ce nu-i. Dar cui pasă cui, cui pasă cui? Ne-ncearcă mereu o lene de parte, întinsă cu ziua pe mesele vii. Cărțile scoale, destinele sparte, privirile noastre sunt tot mai pustii. Noi nu înțelegem care e grava, se tot construiesc începând de mai an. Mari cimitire, orașe degeaba, spre niciunde poteci și porturi în van. Noi ținem lumea aproape întreagă, întrebări nu mai punem, nu avem cui. Legăm mai mereu ce moartea dezleagă și vedem mai mereu tot ceea ce nu-i. Dar cui pasă cui, cui pasă cui, cui pasă cui pasă. Noi ținem lumea aproape întreagă, întrebări nu mai punem, nu avem cui. Legăm mai mereu ce moartea dezleagă și vedem mai mereu tot ceea ce nu-i. Privind cu ochii închiși în lumină, zărim luna pală prin marile porți. Nu facem caz de absența divină și tragem mereu mântuirea la sorți. Căci noi ne naștem direct în sicrie, în cuiele scurte batem capacul, de-nvie vreunul prinde a scrie. Nu știe nimeni și nu-l vede veacul. Noi ținem lumea aproape întreagă, întrebări nu mai punem, nu avem cui. Legăm mai mereu ce moartea dezleagă și vedem mai mereu tot ceea ce nu-i. Dar cui pasă cui, cui pasă cui? Noi ținem lumea aproape întreagă, întrebări nu mai punem, nu avem cui. Legăm mai mereu ce moartea dezleagă și vedem și mai mereu tot ceea ce nu. Cum se crapă de ziua? Când îți rostesc numele, se crapă de ziua în mine. Se aud tot mai puține bolboroseli, din întuneric ies contururi, iar de o parte și de alta a cuvântului se pierd îndoieli. Când îți văd chipul cu ochii închiși, apa fântânii se limpezește. Peste câmpuri se desface verdele ierbii
și roua e semnul că ești pe aproape, poate chiar în frunze sau în aer. Mă rog, și tot aștept ca în numele a nu știu ce și nu știu cum să merit, să fiu recuperat din viitor. Drumuri neumblate și cuvinte negăsite. Ceva se întâmplă în cuvânt. O conspirație. O facere mondenă. Un descântec. Ori mărturisire. Unii văd chiar mai multe. Exact ca într-o țară interesantă. Din momentul ăsta eu pot să nu mai fiu. Pot să nu mai fiu de strajă la porțile resemnării, nici la trecerile forțate peste râu, nici măcar la numeroasă așteptare. Și cam atât. Poate m-aș recunoaște mai bine într-o urmă lăsată din întâmplare de agresivă orbire, ori o fantasmă, cum ar fi dezlipirea timpului de firele de nisip din clepsidră. Că tot veni vorba, pur și simplu, am uitat ce vârstă are visul. Spun odată obosit de ceva tăinuit înăuntru cuvintelor și adorm la loc lângă cenuși fără păsări. Am călătorit mult de-a lungul vieții. Cine mă cunoaște știe asta. Cu visele am fost peste tot. Doar cuvintele au mers mai departe decât mine. Din ele au crescut drumuri și iertări. Și doar ele mai știu câtă tăcere cu tâlc poartă în spatele lor. Imponderabil de frumos. Din când în când vine de la mine să vadă ce mai fac, ce mai scriu. Din când în când mă întreabă dacă-s bine, dacă nu-mi lipsește ceva, nu uită să se convingă de asta și atunci facem dragoste pe unde ne apucă momentul. După aceea prinde o țigară, trage două, trei fumuri și apoi mi-o dă mie. Cu mersul ei de căprioară intră sub duș, apoi se șterge, îmbracă o cămașă de-a mea, pe care o miroasă bine înainte, și se preface că face curat. Niciodată ordine. Nu? Nici vorbă. Dintr-o dată casa mea nu ar mai fi a mea. Memoria mi-ar fumega inutil. Lucrurile ar dispărea în dragi și, odată cu ea, și muza. Mă rog, că știe norocul. Norocul ei, că știe regula casei. Din când în când, gătește. Și uneori, chiar reușește. E fată bună, căprioara mea. Cu mult mai tânără, dar nu e vina ei. Singura ei vină e că îi place poezia, ori mi se pare. Într-o zi, după o noapte criminală cu băieții, când ceasul nu îndrăznea să-mi destăinuie numerele, am auzit bubuituri în ușă, ori poate doar în capul meu, și cineva mă zgâția ușor. Alo, e cineva acasă? A mai rămas ceva din tine în hainele astea? Se aud întrebări de undeva, nu reproșuri, nu, doar întrebări. Ce vrei? Încerc să-mi apăr vulnerabilitățile cu un mitralior orb care trage la întâmplare de jur împrejur. Vai de mine, dar ce ai băut de arăți în halul ăsta? Ori iar le-ați amestecat, întreabă încercând să mă dezlipească de podea. Gravitația. Cred că am băut toată gravitația. Pe dinăuntru eram bine, imponderabil de frumos. Așa că am adormit la loc. În ce mă privește?
Am auzit că ziua de mâine moare, puțin câte puțin, chiar în ziua de azi, dacă nu iubești. În ce mă privește, am iubit în fiecare zi. Și iată, au început să strălucească clanțele ieșirii din întuneric. Aceleași uși, aceleași clanțe și dorințe, în același trup azi vlăguit, deschid ușile spre mâine. După ani și ani, mi se pare că aud prin odăile din mine un mâine domestic, cotrobăind puțin preocupat, ca și cum aș fi din nou acasă. Laboratorul pare acum mai mic. Cineva în haine aurii se apropie, îmi pune mâna pe umăr, apoi pe frunte. Ceva dintr-un tub mă liniștește ca pe o icoană, apoi știu. Se va stinge lumina, puțin câte puțin, timp în care mi se va pune un nou chip, poate vei primi alt nume și un alt mâine, cine știe. Poate chiar în această zi să fie mult mai distractiv și mult mai veselă necunoașterea. Da, născătoarea de minuni. Apoi se apasă din nou butonul Bună dimineața, iubire! Umbra, flămând de făgânul din noapte, mă dau inutil irosirii. Iluzia că totuși se poate, fac rost în nerostul iubirii. Mă încep în amurg cu mirare, plăsmuind o chimeră și atât. Pe viuți din sânge și carne plătesc furibund oricât. Nu pot să-mi satur păgânul, nu pot renunța la ce-mi ești, sărutul și coapsa și sânul, atingeri prin care stârnești. Te rog, tu blestemul dezleagă și dă-mi un exil anonim, sau viața-ți de-a mea tu o leagă, păcatul din noi să-l hrănim. La umbră-ți dă-i voie simțire, râvnire în umed și cald, parfumul să-mi lași amintire în perna stropită sub fald. Îți jur să iubesc omenește ce-mi ești, ai stârnit și rămâne. Hai, umbra spre mine urnește, amurgul e doar până mâine. Absurd. Oare ce ne-a ascuns Dumnezeu de la facerea lumină? Probabil ne va fi mai greu, asumându-ne partea de vină. Ne-am pune la rând pentru vicii, îndurând în pustiuri un frig. În tine văd demonii fricei. Muțește, încerc să te strig. Și plec ca să am un mă-ntoarce, sfidând dăruirea din gând. Dar ființa te cere la pace, mințindu-mă simt că mă vând. Pustiul te ascunde de mine. Un teatru absurd îl trăiesc, degeaba căderea în sine când totul nimic sau grotesc. Mi-e dor de esența divină, de calea cea grea împlinirii, simt acrul, amarul din vină, o vină ascunsă iubirii. Ghețarii din mine și-au rostul, sfidând un decor de abis, destinul împare arestul, iubirii pe sens interzis. Loviatar. Dihotomia e strana mea senzație, cumva în ea și noi ne-am întâmplat. Apoi, pe rând, ne-am pus sub acuzație, iubindu-ne la propriu, figurat. De tine nu se poate vindecare și sunt alibi pentru crima ta, ți-am fost complice la ta trădare și am consfințit. Iubirea e bună de ea. Acum când amintirea se destramă, plecând din ea lipsită de regret, voi sparge tot ce-i sticlă și ce-i ramă, uitarea fiind o șansă să te iert. Loviatar, ți-am spus ca o pedeapsă și iau iubirea ca pe un simplu mit, mi-ai fost teribil coapsă lângă coapsă, un argument să stau până la sfârșit. Când am să calc pe urma devenirii, îți las un semn de ură anonimă, nevindecate de rănile iubirii, din crima ta voi face dublă crimă. Tot una mea alibi sau complice, de sfârâului mă dau ca voluntar, până ajung popasul de sub cruce, râvnesc la coapsa ta, Loviatar.
A iubi. A iubi simplitatea e doar începutul, când sinele acceptă prezentul, trecutul, se sfarmă orgoliul din pricini trecute și cade imperiul din intrigi țesute. A iubi timpul ce adună rămasul, iubește rațiunea și simțul și pasul, o poartă spre viață, e însă speranța și Doamnea își uită în noi ignoranța. A iubi frumosul devine pasiune, prin jocuri de umbre, diurne, nocturne, se adună în sânge nevoia de clocot, iar plânsul și râsul înseamnă un hohot. A iubi femeia mă aruncă în gregar, iubirea și ura croiesc un tipar, și trăsnet un fulger căzut peste noi, ne iartă păcatul stârnit de nevoi. A te iubi pe tine e ultima mea șansă, sărutul de adio ți l-am lăsat pe coapsă. Iubirea la perfectul simplu. Iubirea infinită fulovită de mici poeme scrise la perfectul simplu. Perfectul simplu birui toamnele enigmatice. Birui visele dulci. Ah, iubire, veni și îndată și căzui ca o nebună în mrejele tale. Priviri rușinată prin cadranul ceasului ruginit de vreme și încercai să-ți văd privirea. Mă simți atinsă de trăiri necuprinse. Emoțiile din inima mea stătură la taifas cu un brâu de stele de pe bolta cerească. Mi se făcu atât de dor de tine. Numele tău fu scris cu litere de foc, cu bucăți de lumină în sufletul meu. Cum? Tu nu știuși că eu te iubesc? Tu nu simțiși cum dragostea noastră se dezbracă de umbră și zbură în altul cerului însorit? Ah, iubire, cred că începurăm să delirăm. Băui din cupa dragostei și mă îmbătai de fericire. În căutare. Te caut frenetic prin ploaie. Merg ca o besmetică prin înfrigurata seară de mai, dorind să ajung la tine, să te ating. Să-ți ating mâinile, obrazul, să-ți mângâi părul, apoi să mă cuibăresc în brațele tale. Să ascultăm cântecul păsării măiastre din pădurea de argint, stropi de rouă să ne acopere sufletele îndrăgostite. Privim la roșia lună, la ploaia de stele din cer. Ne punem dorințe secrete, ne sărutăm. Ne iubim, ne dorim, dar totul nu-i decât o iluzie. Prin ploaie, pe drum mă rătăcesc, pe acea cărare pierdută de munte, pașii mei grei agale pășesc, umede frunze se agață de mine, am obosit. Mi-așez trupul lângă copacul vieții. Alba rochiță udă și ea mi se lipește de trup. Voi rămâne aici să te aștept. Într-o zi ne vom regăsi. Tic-tac. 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 Ceasul ruginit de timp arată întârzierea răzbunării iernii sufletului meu. Trăiri necuprinse stau la taifas în umbre fade ale timpului de mult apus. Tic-tac, tic-tac, ceasul meu, trăirea mea, timpul meu se scaldă în oceanul de vise. Se ascund printre arborii cu ciorchini de zăpadă toate gândurile, toate simțurile. Auzi cum curge timpul spre infinit? Auzi cum bate inima mea de plumb? Tic, tac, tic, tac.
Tic-tac. Rondelul șaptelor. Lasă iubitul șaptele să curgă din universul nostru de iubire. Ecul blând și demonii alungă, iar lacrima se scaldă în privire. Nebănuit de patim să se scurgă din paradis spre vis și dăruire, lasă iubitul șaptele să curgă din universul nostru de iubire. Și rădăcind a șaptelor plutire, naște plăceri în val să curgă, încet spre a păcatului zidire, apoi în focul nopților de rugă, lasă iubito, șaptele să curgă. Rondelul fulgilor de nea. În cer dansează fulgi de nea prin zborul lor către pământ, iar brazi se leagă în vânt și încet din strălucește stea. Azi totul e alb în lumea mea, de parcă-i vraja unui cânt. În cer dansează fulgi de nea prin zborul lor către pământ. Ascuns mi-o doră un cuvânt, că știm de vise voi avea, iar prin tăcerea de mormânt, când nemurirea voi vedea, în cer dansează fulgi de nea. Iubirea e totul. Iubirea năprasnică-i ca și vântul. Te aruncă în abisuri, te saltă în nori, te poartă pe aripi, te culcă pe flori ce zmângâie trupul. Iubirea e totul. Iubirea te arde mai tare ca focul. Te mistuie în flăcări, te naște din nou, te atinge în taină ca blândul ecou ce smângâie trupul. Iubirea e totul. Iubirea ascunsă e precum gândul, pătrunde în suflet, te chinuie în zori, te aruncă în păcate prin mii de fiori ce smângâie trupul. Iubirea e totul. Iubirea mai dulce e ca și cântul, te alină, te îmbie cu șoapte ușor, te poartă în vise de patim și dor ce smânghie trupul. Iubirea e totul. Femeia, ești visul iubirii prin cumpăna nopții și nu-l poate stinge nici raza din zori. Pribeag e pe lume, în leagănul sorții, pe trup să spresare petale de flori. Când dorul purtat pe celestele aripe aprinde speranță spre nou răsărit, să curgă suspine prin valuri de clipe, topindu-se gheața din suflet rănit. Iar ochii, în rouă, să scalde în privire dorința ce-n suflet e al cerului dar, gustând fără de teamă eterna iubire, îți freamătă trupul în plăcere și jar. Ești visul speranței și flacărea vieții, purtată aievea din rai pe pământ, plăcerei dai nopții și zori dimineții, o vrajei sărutul, iar dorul în cânt. Zor de iubire. Zor de iubire zidesc între șapte, prin râuri de vise, altar de plăceri, un țipă de dor se naște în noapte și arde văzduhul cuprins de tăceri. Zor de iubire depărtarea cuprind, aruncă maramă pe întinsele mări, când brațul sfios spre tine întind un fulgere punte ascuns în zări. Zor de iubire din tărâm ancestral, plutesc ca oboare în nou anotimp, stârnind în torente al sărutului val, ne poartă aievea pe aripe de timp. Zor de iubire renas din adâncuri, iar razele zmângâie trupul în fior,
Dorințe trezesc sălbatice gânduri și totu-i o vrajă din dulcele amor. O blândă chemare. Iubirea nu-i simpla poveste șoptită cândva în șezători, nici vântul ce bate pe creste ori stropi de ploaie din nori. Nu-i valul ce bântuie în mare, nici zara cu chip cenușiu, nici arșița crumtă de soare de mergi pe nisip în pustiu. Iubirea e un freamăt din vise ce naște torând de plăceri, pe altarul de doruri aprinse ori șapta ce frânge tăceri. Iubirea e o blândă chemare pe un sunet duios de oboi, e fruct pârguit de așteptare și aruncă nectar peste noi. Născut în cerească zidire, coboară din vechi paradis, iar fulgerul ascuns în privire ne învăluie în tainicul vis. Dorul e o ispită. Am deslușit o rază de lumină ce rătăcea prin frunze ruginii, iar mângâierea-i sufletul alină și alungă ale dragostei stihii. Mi-a amintit că dorul e o ispită și s-a născut în nopțile de vis, din patim ori dorință netrăită ce tainele plăcerii au deschis. Clipa iubirii în abise scurge când temelia e încă nezidită și fără voie lacrime vor curge, dar printre ele dorul o ispită. Zburând încet în valurile mării și munții nevăzutului hotar, spre ostoire în zara depărtării și mângâire în sufletul hoinar. Reverberează șapta asfințită și neînțelese gândul efemer, iar peste timpul dorul o ispită, învăluind speranța în mister. Vecere la Sfânta Mănăstire Cozia. La Cozia se înalță slujba de seară și cântă părinții vercenia cu har, din ceruri o pace adâncă pogoară spre noi credincioșii plecați la altar. Pioși te rugăm să ne arăți îndurare de multe păcate ce apasă cu greu, pe noi muritorii pe întreaga suflare ce l-are pe Domnul în inimi mereu. Cum altfel în lume putea vom trăi cu grijile vieții ce adânc ne frământă, dar rugile noastre în veci te-om slăvi și în suflet purta vom icoana ta sfântă. Se înalță spre slavă canoanele sfinte, când clopotul cheamă cu glasul duios și cere iertare prea sfinte părinte, umil și supus altul serv cădincios. Bătrânul la lutus pe unda sa clară ne poartă departe ascântul divin și duce pe albia sa milenară solie sfințită spre Ponte Uxin. Că doarme străbunul sub cripta cea rece, în templul lui drag cu credință zidit, la Cozia, când timpul nici când nu va trece, otarul cel sacru de veacul sfințit. Nici când peste vrem să nu-i tulbure somnul acelui ce a fost iubitor de dreptate, e pavăza noastră și azi Mircea Domnul, simbol de istorie și creștinătate. Timpul nemuritor. Răstignit pe crucea timpului, e gândul meu cel pierunit în cuie, martirizat pentru credința lui, Golgota sacră de mister sosuie. Vreau semnul trimis de Dumnezeu să-i dezlușesc adâncul ezoteric și asemne lui să aduc ca Prometeu un fulger de lumină în întuneric. Atunci doar zborul spiritului meu va dobândi puterea cea divină, care va străluci de acum mereu ca aura cea sfântă de lumină. Și ca un curcubeu va reveni pe căi celeste sărbătând Olimpul, chiar dacă suveran va stăpâni măria sa nemuritoare timpul. Surprizele tinereții.
Îți amintești, iubito dragă, copii fiind, cum ne jucam și nu ne ajungea pădurea întreagă când fericiți ne ascundea. Livezele cu pomi în floare sclipind în ochii tăi albaștri se reflectau ca într-o visare pe cerul străjuit de aștri. Atunci, lor multe am cules pe cap să-ți împletesc cu lună și drumul noi ni l-am ales pe el să mergem împreună. Și aș mai vrea, ființă dragă, din toate florile din văi, să mai coleg o viață întreagă doar irișii din ochii tăi. Și anii au trecut și viața, cu zile bune sau mai rele, cu cer albastru dimineața și nopți sub candele de stele. Păgubită de două ori, fuge hoțul cel viteaz că furase un sac de grâne. Strigă baba cu necaz, cu viul cum rămâne? Uneia în pas cu moda. Pălăria și cravata o făceau să arate chic. Are zeste de la tata, dar în cap n-are nimic. La doctor. Inima-mi bate cam iute după o trântă cu fetească. Dacă pui cu oleafă sute, o fac eu să se oprească. Studența în fața examinatorului. Scrisul nu e la îndemână și găsi că e normal, pentru a lua o notă bună, să recurgă la oral. Unui medic. Om modest, fără pretenții, dar cu diplome în ramă, își tratează pacienții cu microbi de epigramă. Duel la bar. Ca doi combatanți s-a dea, chiar de ora cam târzie, unul trage la măsea și rivalul la gingie. Iubitei, în suflet mi-a intrat din vară, nu cu cizme sau bocanci. De atunci te aștept seară de seară să-mi speri rufe, să le calci. Șapte drumuri duc la bine, șapte șine cu drezine, șapte drumuri cumva știu, drumul viu către pustii. Drumul-i lung, cărarea-i soartă, traista la drume ți-e spartă, ce-am văzut nu mai vedem, ce-am iubit nu mai putem. Unde-i pus țărâna, frate, care pentru ce se abate, straja nopții doarme greu, drumul duce-n drum mereu. Unde-i pus țărâna, frate, care pentru ce se abate, straja nopții doarme greu, drumul duce-n drum mereu. Drumul duce, drumul duce, merge tare, parcă ar zări o zare. Merge drumul, merge-n mers, cele ce-am știut s-au șters. Care-i vechi pe drum se duce, nu oprește la răscruce, stinge țărna dintr-un pas, ce a fost n-a mai rămas. Unde-i pus țărna, care pentru ce se abate, straja nopții doarme greu, drumul duce-n drum mereu. Unde-i pus țărâna, frate, care pentru ce se abate, straja nopții doarme greu, drumul duce-n drum.
duce, drumul duce, drumul mereu, drumul duce, drum mereu, drumul duce. Straja nopții doarme greu, drumul duce-n drum mereu. Unde-i pus țărâna, frate, care pentru ce se abate? Straja nopții doarme greu, drumul duce-n drum mereu. Drumul duce, drumul duce, drumul duce-n drum.